Salut și bine te-am găsit! Sunt Bruno Medicina, trainer, coach, autor sau cum deseori mi se spune, omul care aduce performanța. Și data fiind că cel mai puțin din business, unul dintre indicatorile cele mai evidente al performanței este vânzarea, chiar asta e tema de astăzi. Vânzările sunt un alt domeniu unde autorii și trainerii și coachi de toate feluri se dezlanță creativitatea, adică mii de mii de cărți, de seminarii, de sfaturi, de articole, tot despre vânzare. Nu numai. Noi avem o idee a vânzătorului ca cel care cu vorba multă și te zapăcește și cu niște tehnici de manipulare te obligă să cumperi. Avem imaginea care a devenit aproape un clișeu de cel care vinde gheața eschimoșilor. Nu? Și nu ne gândim cât de timpită și absurdă este viziunea asta. Adică, la un moment dat, dacă eu mă duc la Polul Nord, în Groenlandia, de fapt, să vind gheața eschimoșilor, în primul rând, aș face un efort imens. În al doilea rând, dacă cumva reușesc, sunt un escroc. Pentru că am zapăcit un om să cumpere ceva de care nu are nevoie. Ok? Deci, conceptul de vânzare s-a născut de la faptul că lumea vrea să vinde ceva de care lumea nu are nevoie. Și de aici toate tehnicile de manipulare, de presiune, de împingere, de a forța oricum vânzare. Eu cred și de asta acum încet cu încet lumea în business începe să înțeleagă adevărul ăsta. E metoda cea mai proastă de a face vânzări, e o metodă care cere un efort imens, dă rezultate din ce în ce mai slabe și este responsabilă de reputația proastă pe care le au vânzătorii. Deci eu am făcut vânzări toată viața. De fapt, este meseria mea. Faptul că apoi am trecut la training e pentru faptul că eram destul de bun, nu, foarte bun la vânzare și mereu mi s-a pus în poziție de a preda la ceilalți. Dar eu am descoperit cu timpul și asta, atenție, cu paranteza, eu nu vorbesc doar de vânzare de business, eu vorbesc de vânzare de idei, de vânzare de proiecte, de a vinde tocmai planuri pentru viitor, chiar dacă e vorba de seducție, că tot e o vânzare de ceva. Ei bine, în momentul în care încerci să vinzi ceva la cine nu are nevoie, ai greșit de la bun început. S-ar putea să reușești, dar cu un efort imens și oricum nu faci o treabă bună, adică rezultatul pe termen lung va fi că lumea pur și simplu scapă de tine. Acum, eu te întreb. Imaginează că tu ai o boală, X, rară, și eu am medicamentul și sunt singurul pe piață pe care l-am acest medicament. Ți se pare că o să am nevoie de tehnici de vânzare să te dau medicamentul? Nu! O să fii tu că te rogi de mine să ți-l dau, la orice preț s-ar putea, dacă boala e gravă. Pe invers, aceeași medicament, aceeași preț, dar tu nu ai boala respectivă și eu vreau să-l vând. E tu mi spui nu, dar te fac reducere, 3 ori 2. Tu mi spui nu, ba nu, te asigur cel mai bun. Adică s-ar putea că prin tehnica pe care eu numesc vânzare prin epuizare clientului, s-ar putea că doar să scapi de mine, mi dai banii și să se termine tortura. Dar asta nu este vânzare. Asta este scrocherie pură. Și, desigur, data viitoare, dacă vezi pe mine undeva, te defilezi să nu mai te întinești cu mine. Deci, asta e metoda cea mai proastă, chiar dacă e cea mai răspândită, cel mai puțin în trecut, adică omul care suna la cruțușele ușa la ușa și te bate la cap până când nu cumperi ceva care are de propus. Repet, acum nu putem să facem un curs de vânzare, dar primul lucru de care trebuie să verificăm este care este clientul perfect pentru ce am de oferit. Repet, asta valorează pentru ideile, pentru seducție, pentru produse, pentru servicii. În loc de a vinde la oricine, partea inițială este cine poate fi interesat de acest produs. De fapt, toată lumea vorbește de planuri de marketing. Ei bine,
Cel mai simplu plan de marketing, repet, pentru orice domeniu, eu vorbesc de business, dar vă ablază în orice domeniu, e cine mă plătește și de ce. Atenție că sunt cele două întrebări fundamentale. Dacă le aplici în viața ta la orice, o să descoperi că tot devine ușor și nu mai ai nevoie de nicio tehnică de vânzare. Pentru că în momentul în care ai ales destinatarul potrivit, o să fie el că te roagă să-i dai produsul sau se ocupe de tine sau serviciu sau ce vrei tu. Deci, atenție, întrebarea magică. Cine mi-a dat banii și de ce? Când avem timp, poate vorbim despre faptul cum să ne imaginăm clientul perfect, care este adevăratul secret al vânzării și a vânzare fără efort. Eu tot ce propun trebuie să fie fără efort și, cum spuneam ieri, fără voință, că sunt niște chestii inutile. Ne vedem mâine pe alte teme. O zi bună în continuare!